Bună ziua! Astăzi o să facem un exercițiu de eliberare Emotional Freedom Technique pentru încrederea în sine. Am văzut că toată lumea vrea să aibă mai multă încredere în sine, așa că am zis să înregistrez acest video. Acest exercițiu este conceput pentru a elibera blocajele emoționale care ne împiedică să avem mai multă încredere în noi și, de ce nu, să ne întărim acea putere interioară și o să mergem pe diferite puncte, da, pentru cine încă nu a mai făcut și se începe întotdeauna cu punctul karate chop, adică partea laterală a mâinii, da? Și cum se face? Fie facem așa, fie facem așa, da? Se spun afirmații de 3 ori. Deși uneori simt că nu am suficientă încredere în mine, aleg să mă iubesc, să mă accept și să mă onorez complet. Deși am avut momente în care m-am îndoit de mine, aleg acum să mă eliberez de acele frici și să cred în mine cu toată inima. Deși uneori mă îndoiesc de abilitățile mele, aleg să mă accept așa cum sunt și îmi recunosc valoarea. Insistăm puțin și apoi începem primul ciclu de tapotare pentru a elibera blocajele legate de încredere. Începem cu zona dintre sprâncene, da? Și cum facem? Zicem așa: uneori simt că nu sunt suficient de bună. Mă îndoiesc de abilitățile mele. Îmi fac griji că ceilalți ar putea judeca ceea ce fac. Uneori îmi este teamă să încerc lucruri noi. Îmi este teamă că aș putea greși. Am în mine amintiri care m-au făcut să mă simt nesigură. Uneori mă simt blocată din cauza acestor îndoieli. Uneori mă simt blocată din cauza acestor îndoieli. Uneori mă simt blocată din cauza acestor îndoieli. Toate aceste gânduri mă împiedică să-mi trăiesc potențialul maxim. Toate aceste gânduri mă împiedică să-mi trăiesc potențialul maxim. Toate aceste gânduri mă împiedică să-mi trăiesc potențialul maxim. Acum curățăm fricile și credințele limitative, da? Dar recunosc că aceste gânduri sunt doar povești din trecut. Nu mai este necesar să port aceste frici în mine, cu mine. Aleg să mă eliberez de toate aceste blocaje. Nu mai las îndoielile să îmi controleze viața. Curăț toate aceste momente în care m-am simțit insuficientă, incompletă. Curăț toate aceste momente în care m-am simțit insuficientă. Eliberez toate gândurile care mă limitează.
Eliberez toate gândurile care mă limitează, toate acele voci din trecut care spuneau că nu pot, toate acele voci din trecut care îmi spuneau că nu pot, că nu sunt în stare, că nu merit. Eliberez toate aceste limitări acum. Și acum ne întărim încrederea în sine. Aleg să am încredere în mine. Aleg să am încredere în mine. Aleg să am încredere în mine. Aleg să cred în abilitățile și talentele mele. Aleg să cred în abilitățile și talentele mele. Știu că sunt suficient de bună exact așa cum sunt. Știu că sunt suficient de bună exact așa cum sunt. Merit să mă simt sigură pe mine. Mă simt puternică și capabilă. Mă simt puternică și capabilă. Am tot ce este necesar pentru a reuși. Am tot ce este necesar pentru a reuși. Am tot ce este necesar pentru a reuși. Sunt suficientă și sunt valoroasă. Sunt suficientă și sunt valoroasă. Sunt suficientă și sunt valoroasă. Încrederea în sine crește în mine cu fiecare respirație. Încrederea în sine crește în mine cu fiecare respirație. Încrederea în sine crește în mine cu fiecare respirație. Și acum inspirăm adânc pe nas. Expirăm ca să eliberăm toate tensiunile și putem să mai punem mâinile pe inimă, să spunem: am încredere în mine și în abilitățile mele. Sunt suficientă și merit să mă simt sigură pe mine. Aleg să mă susțin și să cred în mine, în corp, minte și spirit. Aleg să mă susțin și să cred în mine, în minte, corp și spirit. Vă recomand acest exercițiu zilnic, timp de cel puțin 7 zile sau ori de câte ori simțiți că aveți nevoie de un impuls pentru încrederea în sine. Dacă identificați un blocaj specific, puteți ajusta frazele pentru a reflecta situația personală, să vă fie de folos și ne revedem și cu alte exerciții, așa că puteți să îmi spuneți ce anume este de interes pentru voi.